că la Olt fuziunea nu a decurs așa cum trebuia. Cred că sunt multe județe unde se întâmplă astfel de lucruri și nu știu, voi fi sinceră cu dumneavoastră, cum am fost întotdeauna, nu trebuie să ne ascundem. Nu știu dacă la Olt se dorește ca Partidul Național Liberal să crească. Asta este părerea mea. Mă cunoașteți, știți că au fost tot felul de zvonuri, ba că plec nu știu unde, ba că amenis cu nu știu cine. Ați văzut că mi-am păstrat linia, nu m-am mutat de la alt partid. Bine, am fost în PDL, dar a avut loc o fuziune. Nu pot spune că am fost un traseist să trec la PNL, da? Deci mi-am păstrat linia, am păstrat linia în continuare, sunt parlamentar PNL. Voi face în așa fel încât să nu aduc prejudicii partidului, din contră, să ajut la renașterea lui, pentru că ne place sau nu ne place, este o situație dificilă în momentul ăsta în PNL Olt. Eu am făcut și fac o echipă întotdeauna cu cei care își doresc să facă ceva pentru partidul pe care îl reprezintă. Și cred că v-am demonstrat de-a lungul anilor că am făcut așa ceva. Am o întrebare. Da. Da. Veți candida pentru președinția PNL-ul, ținând cont de situația critică, tocmai, pe care ați subliniat-o. Deși sunt femeie și în Olt cunoașteți că misoginismul este în floare, trebuie să o recunoaștem, aduceți-vă aminte că am mai luat un partid de la zero, așa, cu critici, cu... și am reușit să fac o echipă frumoasă. Chiar am avut o echipă frumoasă. Sunt o luptătoare, dar legat de candidatură, încă nu m-am hotărât și vă spun și de ce. Cred că primul pas este de a face alegerile în localități. După ce vom încheia alegerile din localități, vă pot spune dacă voi candida sau nu. În momentul acesta nu m-am gândit să candidez. Eu cred că avem în partid oameni care ar putea să dețină această funcție și să o facă foarte, foarte bine. Și vă dau un exemplu. Toți primarii noștri pot deține oricare dintre ei această funcție. Au demonstrat că pot face acest lucru. Și, așa cum spuneam, atunci când vom termina alegerile în teritoriu, vom lua o decizie. Dacă voi candida eu, dacă unul dintre primari își dorește, dacă unul dintre consilierii județeni, deocamdată nu este decât decât domnul Costel Moisescu și-a spus această intenție. Nu știu alți colegi care să se înscrie, s-ar putea să se înscrie și domnul Gigel Știrbu, pentru că dacă mă întrebați pe mine, așa ar fi normal. Eu am avut o campanie unde am fost aleasă și pentru a ne demonstra valoarea, cred că ar trebui să fim cât mai mulți și electoratul să aleagă. Dar electoratul să aleagă așa cum vor ei, nu cum li se impune. Și mai am o singură întrebare despre recentele plecări ale domnilor Bălașa și Cârloganu Junior. Unul dintre ei a fost candidat al PNL pentru primăria Slatina, celălalt consilier local. Au avut discuții cu dumneavoastră sau știți să fi avut discuții în corul de conducere sau cu altcineva din conducere? Unul dintre liderii Partidului Național Liberal și-a manifestat nemulțumirile în cadrul acestor discuții sau ce știți dumneavoastră? De fapt, cum comentați aceste